Vă salutăm din Loma Linda și vrem să vă spunem că ne bucurăm de această ocazie de a studia Cuvântul Sacru împreună. Începem o serie nouă de studii intitulată Făgăduința, legământul veșnic al lui Dumnezeu. În seara aceasta, împreună cu mine în studio, pastorul Valentin Dănaiață și Laurențiu Duică. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Laurențiu, te-aș invita să te rogi pentru noi și pentru studiul de astăzi. Tată, Doamne, venim înaintea Ta cu inima umilă și Te rugăm să ne dai Tu din lumina Ta. Amen. Să ne călăuzești Tu și mintea și gura, în așa fel încât în acest studiu să găsim comorile puse de Tine, să le dezgropăm și să le arătăm celor care au nevoie de ele. Ajută-ne Tu să ne conformăm standardului Tău, acela de a răspândi lumina și numai lumina. Te rugăm să ne ajuți Tu în scopul acesta și în misiunea aceasta, să ajuți Tu și pe cei care vor asculta emisiunea, ei să înțeleagă și să priceapă ceea ce Tu vrei să ne transmiți fiecăruia în parte. Îți mulțumim Ție, Tu să fii lăudat. Amin. Amin. Se spune că întrebările sunt de două feluri. Întrebări deschise, care îți dau posibilitatea să spui orice, aproape orice, și întrebări care se concentrează foarte precis asupra unui subiect. Ce ai mâncat astăzi? Ciorbă și așa mai departe. Pe de altă parte, cum te simți? Sau povestește-ne experiența din excursia ultima. Întrebarea cu care ne confruntăm în studiul din săptămâna aceasta, ce s-a întâmplat? E foarte un subiect foarte larg. De unde începem? Ce s-a întâmplat? La ce se referă acest ce s-a întâmplat? Cum îl înțelegeți? Laurențiu, uite-te, toți ochii se uită la tine. Ia începe tu. Îmi aduce aminte. Mă face să mă gândesc la o serie după History Channel, după canalul istoriei, privitor la diferite dezastre monumentale care s-au întâmplat în ciuda a tuturor verificărilor, tuturor măsurilor de cauțiune, tuturor grijilor care au fost luate ca lucrul ăla să nu se întâmple. Totuși lucrul ăla s-a întâmplat. Gen Titanic, Challenger. Și multe altele care au deschis ochii oamenilor pe urmă la micile și foarte nebăgatele în seamă, cum să spun, erori, foarte mici erori, foarte puțin importante în ochii celor dinainte privitori, care acum dintr-o dată și-au arătat importanța și prin urmările pe care le-au generat ne fac să ne gândim a doua oară dacă vrem cumva să le ignorăm din nou. Același lucru și cu raportul creațiunii. Vedem că este plin de, cum să zic eu, rezumate în care Dumnezeu spune totul era bun, totul a fost bun, totul a fost bun azi, totul a fost bun mâine. 6 zile, 7 zile și chiar și a șaptea zi a fost bună. Și dintr-o dată o persoană care n-a citit nimic până acum și n-a știut nimic, este surprins de dezastru care apare în al treilea capitol al creațiunii. Toată creația perfectă devine o capcană în care omul, prin micile lui și necalculatele greșeli, declanșează dezastru. Mulțumesc! Geneza, capitolul 1, capitolul 2, capitolul 3, este zona în care omul și-ar dori să vorbească cel mai mult și vorbește cel mai mult. Filozofii vorbesc despre asta, oamenii care își dau cu părerea vorbesc despre asta. Ce surprinde Sfânta Scriptură este că zona asta unde se speculează atât de mult aproape, fără sfârșit, în Scriptură este zona cea mai concisă. Dumnezeu vorbește cel mai puțin despre lucrurile astea.
El doar ne spune că s-a întâmplat, ne spune și de ce s-a întâmplat, dar noi, ca, eu știu, cu gustul nostru care ar dori să satisfacă curiozitatea, probabil că noi aici am fi scris tomuri întregi, biblioteci întregi, romane și așa mai departe. Ca să facem dreptate unui eveniment atât de important, probabil că ar trebui scrise tomuri întregi. Vorbim despre creație din nimic. Mm-hmm. Vorbim despre apariția vieții pe o planetă nouă. Vorbim despre o transformare radicală. Și din punctul nostru egoist de vedere, istoria Pământului ar merita să fie tratată în câteva tomuri. Mai întâi Dumnezeu a făcut asta și uite, s-a folosit de substanțele astea și primul pas a fost ăsta și mai departe a mers. Tot ceea ce am fi scris noi, dacă am scrie, n-ar mărturisi decât despre patinarea noastră în legătură, de la starea... în legătură cu subiectele respective. De fapt, asta e diferența între teologie și filozofie, între speculație umană. Teologia este un postulat. Dumnezeu spune foarte scurt ce s-a întâmplat, nu dă explicații, pentru că explicațiile nu ne-ar putea ajuta prea mult. Și atunci rămâne ca zona în care nu avem foarte mult de spus să fie o zonă a credinței, a încrederii și a exactității. Teologia este exactă. Filozofia este extrem de confuză, cu posibilități enorme de a schimba, a specula, a inventa explicații pentru anumite lucruri. Deci, aș vrea să spun că probabil suntem chemați să facem teologie aici și nu speculație. Cel puțin asta ar trebui să fie prima lecție în legătură cu primele capitole ale Genezei. Deci, să înțeleg că într-o oarecare măsură spunem că filozofia este un fel de căutare bâșbâind? E mai mult decât atât. În Deuteronom 29:29 spune limpede că lucrurile ascunse nu sunt ale noastre. Sunt ale lui Dumnezeu. Și dacă nu sunt ale noastre, oricât aș bâșbâi eu, nu ajung la ele. Textul care vorbește despre bâșbuirea noastră spune că îl vom găsi pe Dumnezeu pentru că este lângă noi. El este lângă noi. Dar asta nu înseamnă că lucrurile ascunse în Dumnezeu sunt și ele lângă noi. Sau accesibile. Sau accesibile nouă. Ele rămân ale lui Dumnezeu și probabil rămân subiecte de meditație pentru o lume nouă. Întrebare. Faptul că afirmațiile din Geneza 1 sunt atât de concise, vorbesc într-un fel, într-o măsură, despre adevărul lor, calitatea de adevăr a lor, sau au vreo influență în privința aceasta, sau n-au nimic de-a face cu adevărul sau falsitatea afirmațiilor? Să mă ierte, Laurențiu, aș vrea doar să spun un lucru. Marele dar pe care l-a dat Dumnezeu nouă este momentul în care Dumnezeu s-a restrâns pe sine, s-a limitat pe sine, până la nivelul nostru. Spre exemplu, cele 10 porunci. Pentru mine asta este exemplul fascinant în care Dumnezeu a luat infinitul moral și l-a restrâns la câteva vorbe. Să nu ucizi, să nu minți, să nu preacurvești, să nu... etc. Ei, ăsta este un exemplu. În Geneza asistăm de asemenea la autolimitarea lui Dumnezeu, la niște lucruri extrem de precise, extrem de concentrate, care n-au nevoie de foarte multă elaborare, astfel încât în fiecare vorbă pe care Dumnezeu o găsim acolo se află chintesența unei realități care dă de lucru ființei umane și minții umane foarte mult. Deci, revenind, da, faptul că asistăm la un fel de postulate foarte scurte, precise, în primele capitole ale Scripturii mărturisește
despre precizia lui Dumnezeu în ceea ce privește descrierea începutului nostru. Mulțumesc, Laurențiu. Da, am citit odată pe internet o discuție privitoare la cum este Dumnezeu și cum se manifeste și din asta caracteristicile Lui. Și între comentarii o persoană spunea că Dumnezeu nu poate să fie așa, că eu nu pot să înțeleg pe Dumnezeu așa, la care răspunsul moderatorului a fost: gândește-te că la un moment dat vei ajunge în cer. Dacă îl poți înțelege pe Dumnezeu în prima lună, în primul an, și El ți-a promis o veșnicie, nu va fi veșnicia o tortură pentru tine, nu vei avea nimic nou de învățat o întreagă veșnicie. Dumnezeu este mult mai complicat decât ceea ce poți tu să înțelegi într-o perioadă, fie ea limitată chiar la viața noastră de 50, 60, 70, cât dă Dumnezeu. Din punct de vedere al raportului creațiunii, Dumnezeu, așa cum a spus fratele pastor, emite niște postulate care trebuie să fie luate ca atare. E vorba de credință. Dumnezeu îți explică cum ai ajuns aici și cum poți să ieși de aici. Prin faptul că îți explică, El îți cere credința, și prin faptul că îți arată cum poți să ieși de aici, trebuie să-ți exerciți credința. N-am avut și n-ar trebui să avem niciodată pretenția ca Biblia să fie un raport științific, un raport filozofic, un raport care să ne explice nouă cum a putut Dumnezeu să creeze viața în noi sau în animale sau în plante pe pământul acesta. Biblia este un raport care privește salvarea noastră, trebuie luat cu credința unui om disperat care vrea să fie salvat. Și nu are pretenția, nici noi trebuie să o atribuim la nimic altceva decât ceea ce Dumnezeu a intenționat pentru Biblie să fie. Mulțumesc. Aș mai adăuga, fiecare moment al narațiunii Genezei este de fapt un titlu de capitol care este început aici și care se va continua în întreaga veșnicie. Spre exemplu, facerea lumii. E un titlu de capitol. Aici apar câteva cuvinte. La început Dumnezeu a făcut cerurile și pământul. Dar ăsta este un titlu de capitol. Numai ca să-l înțelegi pe acesta, îți trebuie, la un moment dat, cunoașterea universului întreg. E un titlu de capitol. Dumnezeu a făcut lumina. E un titlu de capitol. Ca să înțelegi cum Dumnezeu a făcut lumina, în esența ei, această lumină care măsoară universul și care, în sfârșit, exprimă energia, e un titlu de capitol. Și așa mai departe. Apariția vieții, în complexitatea ei, pe nivelele ei, titluri de capitole. Dumnezeu nu a intenționat să termine, ci Dumnezeu ne-a dat niște momente de început. Aici începe gândirea noastră, rămânând ca ea să se continue în veșnicie. Mulțumesc. Laurențiu a observat că primele capitole reprezintă o trecere de la o stare perfectă, în care avem de-a face cu mici greșeli, care se acumulează, se amplifică una după cealaltă. Adam o lasă pe Eva singură, Eva intră în vorbă cu șarpele și așa mai departe. Însă aș vrea să vă întreb, care este mesajul primului capitol? Discutăm despre creațiune, aceste postulate, această relatare concisă. Cu ce rămânem din primul capitol? Continui să merg mai departe pe capitole. Dumnezeu creează materia. Odată cu materia, Dumnezeu creează spațiul. Apoi creează timpul. În toate dimensiunile lumii noastre sau universului nostru. În timp ce mă uit peste capitolul 1, nu pot să nu fac o paralelă și să mă duc la
mitologia vremii de atunci. Să nu uităm că Moise scrie aceste lucruri după ce învățase toată mitologia Egiptului. Și mitologia Egiptului nu este simplă, este destul de complicat. Și după ce învață toată mitologia Egiptului, renunță la toată mitologia Egiptului și scrie un raport al creațiunii cum nu se mai găsește în nicio încercare mitologică sau filozofică. Nu o mai găsim pe niciunde. Este un exemplu unic de abordare al acestui moment. Astfel încât modul în care scrie el acest capitol îl scoate din domeniul mitologiei. Nu este, aici nu are de-a face cu mitul zeilor, are de-a face cu un Dumnezeu care chiar creează lumea noastră în realitatea ei cognoscibilă și inconoscibilă. în ambele perspective. E frumos pe de altă parte, este rațional și în același timp este unic. Mă gândeam la aspectul rațional al descrierii procesului de creație. Dacă mi-aduc bine aminte, mitul babilonian al creației vorbește despre Marduk, ucigând pe Tiamat, făcând cumva din trupul unui monstru pământul și așa mai departe. Dumnezeu nu recurge la acte de violență ca să creeze, nu refolosește materiale de nu numai asta, lepădat. Dar nu are nimic în comun. Toată mitologia egipteană sau babiloniană sau oricare vreți, palestiniană, nu are nimic în comun cu această relatare foarte simplă, foarte sobră, cum să spun, aproape științifică, dacă vrei. Elegantă? Da, nu are nimic de a face cu toată mitologia de jurul împrejur. Mulțumesc. Laurențiu. Am citit o critică a unei persoane care nu pretinde că este nici creștin, nici anticreștin. Bineînțeles, până la urmă, noi toți suntem ori de o parte, ori de alta, nu există o a treia poziție, însă persoana aceasta afirma că dacă raportul creațiunii ar fi fost publicat de oricine altcineva decât de, sau dacă ar fi venit de oriunde din altă parte decât din Biblie, multă lume l-ar fi acceptat. Pentru că, așa cum spunea fratele pastor, așa cum concluzia noastră este raportul cel mai logic, care explică, care nu lasă nimic neexplicat, care într-adevăr introduce o forță exterioară sistemului nostru, Dumnezeu, cauza tuturor cauzelor, și prin introducerea lui, într-un mod automat și filozofic, și fiziologic, și fizic, și temporal, și spațial, explică tot ce se întâmplă, tot ce s-a întâmplat, fără să ai nevoie să apelezi la artificii, la lucruri pe care să nu le poți explica, să le ignori, sau să le arunci, să zici că n-ai nevoie de ele în construcție. Deci, raportul creațiunii este un raport în sine însuși, suficient. O persoană poate să-și bazeze, să-și folosească logica și toate cunoștințele fizice, de chimie, de orice altceva, matematică, și el înțelege raportul creațiunii. Singura noastră problemă, și când zic a noastră, mă refer la civilizația în care trăim și lumea în care am ajuns să ne mișcăm, singura problemă este că atunci când raportul l-a introdus pe Dumnezeu, nu introducem mai o explicație fizică, chimică, mecanică sau de orice altă natură. De asemenea, introduce o componentă de responsabilitate. O dimensiune morală. Pe care numai o persoană incapabilă din punct de vedere mental o poate ignora. Ceea ce este un iresponsabil. O iresponsabilitate medicală, juridică, nu vorbim de care fel de irresponsabilitate, dar o irresponsabilitate. Din cauza asta, raportul creațiunii nu este acceptat de oameni. Acceptarea, rejecția asta a raportului vine... Respingerea vine din motivul că atunci când accepti raportul creațiunii care
este logic, odată cu explicațiile și cu informațiile necesare și pertinente, de asemenea vine și o entitate pe care nu o poți ignora. La pachet. La pachet. Charles Spurgeon spunea la un moment dat că acea caracteristică a lui Dumnezeu, cea mai ostilă ființei umane, este suveranitatea lui. Faptul că el este suveran și introduce acest element de responsabilitate, este deci elementul care ne încurcă cel mai mult. Da. Dacă îmi permiteți, mai am de spus un singur lucru. Când a fost editată Enciclopedia Britanică ultima oară, dacă greșesc, îmi cer scuze, cred că este vorba de Enciclopedia Britanică, da. Atunci când au ajuns la cuvântul God, Dumnezeu, au descoperit că materialul pentru cuvântul ăsta depășește orice fel de comparație ca volum cu alte cuvinte care trebuiau explicate sau introduse în Enciclopedia Britanică. Și editorul a fost întrebat, zice, și a acceptat tot materialul ăla, zice, da, zice, este logic, e pertinent, nu e nimic necesar acolo și zice, da, de ce? Zice, pentru că nu există nicio persoană sau entitate, niciun alt cuvânt care să aibă consecințe atât de mari și atât de vaste pentru tine și pentru mine și pentru toți cei care suntem pe pământul ăsta. Dumnezeu este cauza tuturor cauzelor. El este Cel care a pornit, ne-a cauzat nouă existența și dacă noi credem într-o salvare, tot de la El vine, nu din altă parte. Deci dacă înțeleg corect ceea ce sugerați dumneavoastră, omul de rând, omul secolului 21, încearcă să facă din apariția vieții un proces fizic, guvernat de niște legi anume, dar separat de orice alt component. Este doar o secvență de anumiți pași la întâmplare. În timp ce creștinul spune, într-adevăr, a apărut lumina, a apărut cerul, a apărut soarele, dar toate acestea au apărut la porunca lui Dumnezeu și toate acestea se cuprind într-un cadru creat de Dumnezeu, ceea ce mă face să mă întorc la ideea aceasta că avem de-a face cu un aspect fizic al creației și avem de-a face cu un aspect moral. Sunteți de acord? Trebuie să fim de acord. Avem de-a face cu un Dumnezeu care se află în afara Universului creat, cu alte cuvinte, mai mare decât Universul, și în același timp, un Dumnezeu care se află în acest Univers, peste tot, susținându-l, determinând până la urmă existența Lui. Cele două realități ne pun față în față cu enigme pe care nu le putem rezolva. În condițiile acestea, comentariul ne aruncă două afirmații, zic eu, extrem de provocatoare. Spiritismul învață că omul este creația progresului. Are vreun rost în momentul ăsta de introducere să vorbim despre spiritism aici? Ce părere aveți? Cu siguranță, pentru că ideea de progres este una din ideile favorite ale veacului. Ne gândim la progres, iubim ideea de progres, nu știu în ce măsură o înțelegem, ce aduce progresul, ce implică progresul, dar ne place foarte mult să spunem că am progresat, că suntem progresiști și așa mai departe. Progresul este capitolul 1 din Geneza, fără versetul 1. Adică fără Dumnezeu. Dacă toate aceste lucruri, într-adevăr, ar fi fost scrise fără ideea unui Dumnezeu, ca fiind cauză primară, cum zice Laurențiu, atunci ăla e progres, ăla e evoluție, cum vreți dumneavoastră. Și l-am acceptat fără nicio dificultate. Tragedia veacurilor spune însă că acest fel de a privi lucrurile generează ideea de spiritism. Cu alte cuvinte, este exact situația în care omul se așează sub influența spiritelor supraumane.
nu a lui Dumnezeu. Dumneavoastră ați folosit un cuvânt acolo numit creație, da? Pare, cum să spun eu, mi se pare imposibil să folosești cuvântul creație fără un creator. Da. Noi folosim astăzi, noi să folosești astăzi cuvântul creație, creaturile, the creatures, în documentare, în literatură. Creatura implică un creator. Noi am creat, noi... Și noi avem creația noastră. Asta este problema, că noi am debutat, am introdus termeni și realități ale noastre. Care nu sunt de sine stătătoare. Spre exemplu, creațiunea fără creator înseamnă evoluție. Da. Creatura fără creator înseamnă progres. Ele, prin noi înșine. Ele însă neputând exista prin ele însele fără... Ceea ce spui tu este faptul că în momentul când scoatem ideea de creator este un nonsens. Este o fractură logică. N-aș putea să spun... Și cu toate acestea, tot ceea ce noi astăzi învățăm și pretindem se bazează pe această fractură logică. Dumnezeu are grijă să ne explice, poate nu într-un mod direct în primul capitol și în al doilea, dar are grijă să ne explice că nimic n-a fost făcut fără El. Da. Noi astăzi citim Scriptura cam așa. Și a apărut lumina. Nu. Așa se citește. Și a apărut lumina. Și a apărut cerul. Și a apărut pământul. Ok? Generație spontanee, a apărut prin sine, ca să ne pierdem, urma acelei fracturi logice despre care spuneai avem nevoie de milioane de ani, ca să ne pierdem urma atâta doar. Logica și ideea de cauză-efect în toată această realitate nu mai există. Avem de-a face cu întâmplări, hazardul, da? Dar care întâmplări sunt întotdeauna bune, că avem nevoie de treaba aceasta, când noi știm că întâmplările în general necoordonate de cineva sunt tragedii. Dar noi toate care le avem aici sunt... Le asumăm ca fiind ceva pozitiv. Chiar în teoria evoluției noi asumăm că toate schimbările petrecute în sistem au fost pozitive. Absolut. Și au fost înmagazinate, care presupune o schimbare a informației în sensul că ceea ce s-a schimbat, s-a reținut acolo și apoi a fost folosit. Nu știu dacă spunem că toate sau majoritatea au fost pozitive, dar cred că spunem că un număr mai mare decât șansa ar dicta sunt într-adevăr pozitive. Ceea ce a spus Laurențiu de asemenea e important. El a folosit cuvântul înmagazinare, ceea ce înseamnă însumare. Însumarea sau înmagazinarea s-a făcut numai la elementele pozitive, nu la elementele negative. Pentru că niciun dintre noi nu are patru picioare, că nu avem nevoie de patru picioare să umblăm. În două... Poate că ai avea nevoie, dar nu știi tu. În sfârșit. Și n-aș vrea să, cum să zic, să mă apuc eu să direcționez acum discuția, dar aș trece la capitolul la luni, unde Dumnezeu nu doar că spune eu am făcut cerul, pământul, am creat tot ce vezi și tot ce este în jurul tău, mai mult decât că te-am creat și pe tine, te-am creat după chipul și asemănarea mea. Deci Dumnezeu nu doar că își, cauzează existența a tot ceea ce e în jurul nostru, cauzează și existența noastră și nu cauzează într-un mod cauzat și celorlalte. O cauzează într-un mod excepțional, într-un mod specific, într-un mod direct și personal. Acum, dincolo de speculația pe care noi avem și la care am mers destul de mult, mă întorc la spiritism și aș vrea să facem puțină teologie aici la spiritism. De ce această evoluție sau progres are nevoie de spiritism sau se desfășoară sub amprenta spiritismului? Pentru că creațiunea, până la urmă, este acel moment în care ne întâlnim cu puterea legică a lui Dumnezeu. Și logică, dar și legică a lui Dumnezeu. În ceea ce presupune ordine. Sigur. Și... Ori spiritismul ne învață că noi suntem propria noastră lege. Că noi ne putem conduce pe noi înșine fără să avem nevoie de legi din afară. Noi putem emite propriile noastre
coordonate în care să ne dezvoltăm, coordonate de bine și de rău, și noi ne alegem direcția în care mergem. Creațiunea, încă o dată, se desfășoară pe bază de legi. Lumina, cerul, pământul, toate nu sunt altceva decât expresia unor legi fizice, formule universale pe care Dumnezeu le folosește pentru ca să aducă la existență ordinea creației. Ori mie mi se spune că nu, omul s-a născut fără nici o lege. Omul s-a născut din suma fără de legilor. Și aici intrăm în domeniul acesta al teologiei spiritismului, în care legea lui Dumnezeu, ordinea lui Dumnezeu, porunca lui Dumnezeu, suveranitatea lui Dumnezeu sunt toate eliminate. Cu excepția, nu cu excepția, însă ei țin totuși la una dintre lucrurile care este proclamat ca o lege, nemurirea sufletului. Înțelegeți ce vreau să spun? În sensul că toate sunt, pot fi negate, legile adevărate pot fi negate, pot fi neglijate, pot fi minimalizate, dar noi totuși avem o lege a noastră pe care vrem să o împingem în față și să o aplicăm tot timpul, și aia este nemurirea sufletului. Fără ea n-ar putea să... Uite, Laurențiu, noi nu putem produce nimic ca să ieșim din zona care ni s-a dat, da, pentru a putem exista. Spre exemplu, în momentul în care hotărâm că din momentul acesta nu există nicio lege, în mod automat noi am intrat și am înființat o altă lege. O altă lege. Care impune să nu existe nicio lege și care anulează orice încercare de a construi ceva legal. Ceea ce mi-arată că eu nu pot nici măcar să desființez partea legală pe care Dumnezeu absolut a lansat-o. Pot doar să înlocuiesc un enunț cu al altul, și unul dintre ele totdeauna va avea, cum să zic eu, neșansa să fie cel greșit. Dacă unul dintre enunțuri e făcut de Dumnezeu, totdeauna va fi cel adevărat, fără niciun fel de importanță sau fără niciun fel de șansă pentru mine ca să-l schimb. El va rămâne adevărat pentru că vine de la cel care este adevărul. Însă omului îi place să se amăgească absolut cu valoarea normativă și a enunțurilor lui. Sunt și eu un creator atunci. Pentru că am dat o lege, nu? Și îmi place să cred că legea aia este valabilă și o aplic și eventual devin un fel de Dumnezeu pentru mine și mă închin mie. Haideți puțin, pentru că secțiunea de duminică vorbește foarte mult despre Dumnezeu ca și creator. Haideți să vedem puțin. Suntem într-o societate și într-o lume în care chiar nu ne mai interesează creația. Suntem despărțiți de natură, trăim în orașele noastre, trăim între betoane, între sticlă și asfalt. Creațiunea este undeva departe de noi. Dar ne pasă de ea. Acum, mai mult declarativ. Bun. Întrebarea mea este, ce înseamnă Dumnezeu creator? Ce presupune treaba asta? Vorbim foarte ușor despre această sintagmă, Dumnezeu ca și creator. În realitate, ea creează baza unui sistem și a unei autorități existențiale în univers. Haideți să vedem cum putem înțelege această realitate, Dumnezeu creator. Sau creatorul, pur și simplu. Aș îndrăzni să spun că este ceva care depășește capacitatea de înțelegere a omului. Pentru că omul nu creează din nimic, precum Dumnezeu a făcut, ci omul imită. Chiar și cei lăudați de lume, în orice domeniu am vorbit, fie că este vorba de muzică, de sculptură, de pictură, opere literare, refolosesc idei pe care le-au folosit înaintașilor. Și omului i-ar place să fie un mic Dumnezeu, dar nu este capabil. Ellen White spune, nu pot să dau acum, să dau exact citatul, Ellen White spune undeva în Patriarhi și Profeți, atunci când vorbește despre
despre creațiune, vorbește despre faptul că Dumnezeu, după ce a terminat ceea ce noi numim creațiunea, nu s-a retras. Dumnezeu susține creația la ora actuală. Și nu vreau să fac o mare discuție din asta, dar ar trebui să nu uităm și cine consideră că greșesc poate să mă corecteze, dar ar trebui să nu uităm că, virgulă, chiar și vibrațiile unui electron în interiorul atomului sunt tot, se întâmplă tot datorită puterii și susținerii lui Dumnezeu. Nimic în univers nu se întâmplă ceva de genul ai întins arcul de la ceas și apoi 24 de ore l-ai lăsat să meargă singur. Nimic din univers nu se întâmplă prin sine însuși sau însăși sau însuși. Perpetuum mobile. Perpetuum mobile. Totul este susținut de la vibrația cea mai mică a unui atom până la mișcarea cea mai mare a unei planete. Toate sunt rânduite și susținute. Noi vedem în lumea noastră când legile nu mai guvernează, lucruri rele se întâmplă, accidente și nenorociri apar. Cum am putea noi să asumăm că materia este atât de inteligentă încât să se conducă singură în univers și cum am putea noi să asumăm că ficatul nostru este mai inteligent decât creierul nostru atunci când mâncăm prea mult, zicem, zahăr sau sare și el lucrează potrivit unor legi de sine, în sine însuși. Ca și cum ficatul ar fi o parte din organism care este prin sine însuși, care nu ține cont de cel de restul organismului. Ceea ce nu este adevărat. Aș vrea să întreb, care e legătura între creator și restul creațiunii? Când vorbim despre creator și creațiune, care e legătura între astea două? Pentru că, la un moment dat, aici, studiul vorbește despre faptul că omul a fost făcut după chipul lui Dumnezeu. Dar natura fizică, lumina, cerul, pământul și așa mai departe, ele au ceva din chipul lui Dumnezeu? Îmi place să cred că absolut totul, tot ce a fost creat, are mai mult sau mai puțin parte din trăsăturile lui Dumnezeu. Nimic din ceea ce a fost creat n-a fost decât foarte bun. Atunci când călca Adam pe pământ, nu se deschidea terenul și apăreau niște ghimpi sau niște colți să-l mănânce, să-i sugă sângele, să-l devoreze. Nu. Ceea ce a făcut Dumnezeu a fost potrivit caracterului lui, a avut pecetea lui în absolut totul. Pentru că nimic din ceea ce a făcut el n-a fost folosit pentru distrugere sau pentru nici chiar pomul cunoștinței binelui și răului. A fost pus acolo, dar exista o barieră, existau mai multe bariere. Una prin informația pe care Dumnezeu dăduse lui Adam și Eva, apoi era legat de faptul că chiar Satan avea o barieră și putea să facă ce vrea el și cum vrea el. Și ca să închei toată pledoaria asta, ceea ce Dumnezeu a creat de la cel mai mic atom până la structura sufletească a omului, au fost făcute bune. Nu numai că au fost făcute bune, e corect. Dar hai să zicem apa, formula chimică, H2O, este forma aceasta chimică, a proiectat-o creatorul. Ține de proiectul lui, ține de modul în care a conceput-o el. Putea să fie albastră, putea să curgă roșie, a creat-o incoloră. În așa fel încât să fie un alt univers vizual și de altă natură în cadrul universului nostru terestru. Și a creat-o cu așa mare grijă și cu așa mari responsabilități, încât, fiindcă vorbim de apă, fără ea nu putem exista. Sigur. Toate lucrurile, sarea, tot ceea ce se întâmplă ca și alimente, a fost designul lui. Iertați-mă, Dumnezeu a creat cartoful ca să poată să fie mâncat. Roșia ca să poată să fie mâncată. Peste tot se află un design. Aceste produse au fost făcute în compatibilitate cu omul. Și atunci când examinăm acest design, ne minunăm și încercăm să limităm. Multe din lucrurile de care ne bucurăm în lumea modernă sunt doar copii
ale designului original. Încercăm să replicăm zborul păsărilor, încercăm să replicăm mișcări, încercăm să replicăm tot felul de lucruri extraordinare. Și ne dăm seama atunci când investigăm problema cu atenție că Dumnezeu a făcut lucrurile cu un așa grad de precizie, cu o toleranță atât de mică, încât spunem, dacă ar fi fost cu X mai mult sau mai puțin, viața n-ar fi putut exista. Imaginează-ți că de o vreme încoace se spune că dacă ar crește temperatura Pământului cu câte grade? 2 grade. Cu 2 grade am încurcat-o. Deci, ca să menții temperatura globului terestru în niște limite atât de precise, este vorba de ceea ce Dumnezeu face pentru Pământul acesta și a făcut de la bun început această precizie în existența și în... Absolut, sunt anumite constante în univers care, dacă ar trebui să fie schimbate, viața n-ar fi posibilă și, de fapt, nici coagularea materiei și nimic altceva n-ar fi posibil. Noi nu putem să trecem peste ele, însă marea majoritate a oamenilor sunt înclinați să le ignore, pentru că dacă le ignori, de nou, este mult mai simplu. Bun, să stabilim un lucru. Am vorbit despre chipul Creatorului în creațiune. Despre asta am vorbit, da? Da. Se vede chipul Creatorului în lumină, în cer, în pământ, în luna, soarele și stelele, în viețuitoarele mării, în viețuitoarele pământului, peste tot găsim Creatorul și amprenta lui acolo. Întrebarea mai departe. Când vorbește cuvântul lui Dumnezeu despre ființa umană, făcută în mod special după chipul său, aici, la ce asistăm de fapt? Cred că, din punct de vedere al omului, ne întoarcem la acea frântură de logică peste care, în mod normal, n-am putea să trecem, dar într-un fel de act magic făcut de omul modern, n-avem nicio problemă să ignorăm această frântură de logică. În alte circunstanțe am fi foarte, foarte rapid să spunem, stai puțin, cum poți să treci peste această întrebare, peste această problemă. Însă în cazul acesta nu avem absolut nicio obiecțiune. E totul în regulă și regulile logicii sunt suspendate temporar pentru 5 minute în timp ce spunem cele mai mari gogomânii posibile. Mai mult, adică nu mai mult, și nici ca să completez, ci poate o altă idee ar fi faptul că Dumnezeu la sfârșitul creațiunii nu lasă creațiunea fără un, cum să zic eu, un trimis, un responsabil al lui pe pământ. Reprezentant? Un reprezentant, mulțumesc. Ce face Dumnezeu? Creează o planetă, un sistem, un univers mai mic sau mai mare, rămâne de discutat, dar are în el un soare, o lună și alte planete, sunt convins. Și deasupra tuturor, deși mai mic în dimensiuni, îl pune pe cel care este după chipul său. Zice una dintre traducerile românești, cea a lui Blaj, vorbește și au făcut, când vorbește despre Dumnezeu. Nu zice și Dumnezeu a făcut, zice și au făcut, la plural. Normal că zice, noi cunoaștem în traducerea Cornilescu să facem, dar el folosește și verbul, tot la plural, în loc de Dumnezeu a făcut. Și au făcut. Dumnezeu a făcut, ei au făcut o persoană după chipul lor, după chipul lui ca dumnezeire și l-a pus stăpân. Ceea ce înseamnă că Dumnezeu nu și-a retras mâna. Iarăși o idee foarte plăcută pentru mulți astăzi. Poate că Dumnezeu n-a murit, dar și-a retras mâna și a lăsat totul să meargă. Dumnezeu a lăsat o persoană ca responsabil și reprezentant al lui acolo și el va trebui să poarte de grijă, să pui mâna să îngrijească, să stăpânească, să umple pământul. Are mai multe misiuni de îndeplinit în viața lui.
Curentul deist, dacă nu mă înșel, vorbește despre Dumnezeu care întoarce ceasul și lasă să meargă. Ca pe un robot. E foarte impersonal. Comentariile ne arată sau ne conduc la un gând pe care îl scrie Ellen White în Scrieri Timpurii și spune că Satan a fost invidios pe Iisus în momentul în care s-a luat hotărârea în legătură cu creațiunea omului, adică atunci când s-a zis să facem om după chipul și înfățișarea noastră, Satan a fost invidios pe Iisus. Cum așezați lucrurile astea? În timp, pentru mine asta a fost o revelație, în sensul că n-a existat o răscoală, o revoltă, un sentiment de revoltă de la începutul existenței pentru diavol. El a fost în bună ordine a slujit lui Dumnezeu o perioadă de timp și când a încolțit o sămânță. Atunci când Dumnezeu a decis exact să facă un consiliu al celor trei, în care nu era nimeni altcineva invitat niciodată, nici până atunci, nici după, și apoi când a aflat faptul că Dumnezeu a decis, pentru că Dumnezeu probabil că a făcut cunoscut decizia Consiliului în fața Îngerului și în fața Universului, nu era ceva care trebuia pus sub secret, plus că Dumnezeu niciodată nu lucrează cu secrete sau în secret, la momentul ăla el a decis sau a constatat că pentru el poate că era mai bine să fi fost și el acolo și că el de ce n-a fost invitat. Ca să termin, mă iertați, asta pentru mine presupune că Satan a văzut la momentul ăla că omul poate să fie un pericol pentru el, un concurent, ceva care îi va atrage sau va mișca afecțiunea lui Dumnezeu și atenția lui pe care el i-o acorda lui Satana și celor care lucrau cu el acolo, o va lua de la el și o va da altuia și îl va pierde. Da, Dumnezeu se va concentra mai mult pe persoana asta care vine, o persoană pe care eu n-am știut niciodată că o să vină, n-am fost invitat să iau și o decizie, devin acolo a cincea roată la căruță. Mai am două întrebări, cred, sau trei și închei. O altă întrebare este, pe care o am eu, este următoarea. Citesc. Dar când Dumnezeu i-a spus Fiului Său să facem om după chipul și înfățișarea noastră, Satan a fost invidios pe Iisus. Conduce cumva această afirmație pe cale de consecință la ideea că Satan ar fi vrut ca omul să fie făcut și după chipul său? Și din cauza asta încearcă acum să-l facă după chipul său? Ai văzut. Și din cauza aceasta, vreme de 6.000 de ani, și-a exercitat toate puterile ca să n-am fost în stare să am și eu o decizie introdusă în comitet. În minuta de la comitet. Acum stai că vă arăt eu vouă. Și încerc să modelez ceea ce Dumnezeu a pus într-un mod perfect, pe o planetă perfectă, să-l modelez după chipul meu. Dar după care chip? După este întrebarea. Pentru că am avut de-a face cu Luceafărul dimineții la început, o creatură, ne întoarcem la cuvântul creatură, care presupune un creator, o creatură atât de aproape de desăvârșită pe cât posibil, care stă și slujește în fața tronului Dumnezeu, însă nu este vorba de acel chip. Nu. E vorba de chipul transformat. Satan ne-a luat cu el în căderea lui. Și am plonjat cu el în gol, din nefericire. 6.000 de ani. Da. Și acum el poate să-și, cum zice Ellen White, să-și admire opera. De asta, în momentul ăsta, mântuirea și nemântuirea este alegerea ființei umane între un chip ca lui Dumnezeu sau un chip ca lui Satan. Ok, și ultima mea întrebare ține de lucrul ăsta. Când a fost creat, omul a fost creat frumos? Fără îndoială. A fost creat bun? De asemenea, un lucru cert. Chipul ăsta al lui Dumnezeu despre care vorbim, îl mai păstrăm în noi și azi? Eu zic că da. Dacă arăți cuiva
un animal sau o imagine a unei persoane cu o gravă malformație, persoana respectivă, indiferent din ce cultură, cu ce bagaj de cunoștințe vine, cu ce limbă a operat până atunci, și chiar dacă nu cunoaște limba ta, el îți arată cu degetul, aici este o problemă. Reacția instinctivă este... Este scris în geneticul nostru. Eu nu sunt doctor, mi-ar fi plăcut să fiu. Este scris în genetica noastră, este scris în noi, de către Dumnezeu, atunci când a pus firele alea de țărână. El n-a pus numai țărâna, el a pus și informația. Și este scris de Dumnezeu acolo, cum să spun eu, ideea de frumos, ideea de drept, ideea de adevărat, ideea de corect, ideea că există o lege și că fiecare atom urmează legea aia. Codificată precum și celelalte legi. În ADN, în ARN, în legile naturii, în ceea ce vrem noi, în bunul simț pe care... La ora actuală nu prea îl mai găsim ca o comoditate? Permiteți-mi să încurc sau să descurc, nu știu. Credeți că tigrul de astăzi seamănă cu tigrul de altădată? În anumite privințe eu zic că da, că vom fi, oamenii vor fi în stare să deosebească leul, de, leul din Eden sau leul din cer sau leul de după creațiune, de pisică sau de tigru. Deci, cumva, pe undeva, seamănă. Dar dacă pui un tigru de astăzi pe lângă tigrul de atunci, vei descoperi mari transformări. Tigrul de astăzi sfâșie. Tigrul de astăzi omoară. Ceea ce la început nu e. N-a fost așa. Se poate vedea același lucru și în ființa umană? Cu siguranță. Mă gândesc că frumusețea și bunătatea de care întrebați ceva mai înainte, au rămas doar urme vestigiale din ele. Chiar și creaturile cele mai frumoase își pierd cu rapiditate din frumusețe, de multe ori își pierd și din bunătate, sub influența vârstei, sub influența alimentației, a substanțelor chimice pe care le ingerează și așa mai departe. Am mai rămas puțin din ceea ce a făcut Dumnezeu la început. E interesant că tigrul s-ar putea să-și fi păstrat blana, dar și-a schimbat toate celelalte componente legate de caracter. Omul cam are aceeași problemă. Și-a păstrat cât de cât fizionomia pe din afară și încercăm. Dar marile schimbări și marile transformări sunt pe dinăuntru. Și refacerea acestui om este o problemă de dinăuntru în afară. Și fiecare dintre schimbările astea rele, grele, care au consecințe, fiecare dintre ele este o directă violare a unora dintre prescripțiile sau preceptele sau legile sau normele pe care Dumnezeu i-le-a enunțat lui Adam Geneza. Direct. Nu așa un concept vag, o idee... Te lasă să ghicești ce ar trebui să poate faci. Poate o sugestie, nu. Dumnezeu, poate că la vremea aia nu exista conceptul, cuvântul de comandă, de poruncă, însă Dumnezeu i-a explicat în mod logic și succint ceea ce are de făcut și sunt convins că în creierul lui el a putut să proceseze informațiile astea și atâta vreme cât un moment, vă rog, atâta vreme cât ei au ținut linia, niciuna dintre marile și relele schimbări nu au apărut. Am vrut doar să spun că nu poate exista univers dacă nu există comandă. Sfatul este un lucru foarte bun, dar când vorbim de cuvântul lui Dumnezeu, Cuvântul lui Dumnezeu spune că Dumnezeu poruncește și ce poruncește ia ființă. Nu este dezbătut, nu? Deci, tot ceea ce s-a întâmplat aici, care a luat ființă, a luat ființă prin porunca lui Dumnezeu. Cu alte cuvinte, porunca lui Dumnezeu se definește prin existență. Orice ce există are la bază o poruncă inviolabilă a cuvântului lui Dumnezeu. Ăsta este, până la urmă, caracterul inviolabil al Creatorului.
și anume capacitatea lui de a porunci. Ceea ce este foarte important. Am citit și am și ascultat un documentar, nu l-am mai găsit în ultima vreme pe internet, un documentar în care persoane destul de bine plasate în ierarhia științifică, nu un temir cine, au arătat cum creația materiei se poate face din nimic prin sunet. Sunetul în sine creează materie din nimicul, din eterul universului. Probabil că o să ajung un fel de folclor pentru oameni că vin cu idei care nu sunt cunoscute, dar dacă cineva are răbdare și caută și poate că chiar se documentează. Eu am ascultat acest documentar și mi s-a părut nu doar logic, mi s-a părut periculos de logic, pentru că acest documentar în care ei dovedeau cum materia apare din nimicul universului, din nimicul eterului datorită sunetului, acest documentar lovește foarte tare la temelia, cum să spun eu, necredinței atunci când noi zicem că Dumnezeu a spus și a luat ființă. Și, de nou, vă spun, îmi cer scuze, s-ar putea să pară straniu, s-ar putea să zică ceva, Laurențiu vine cu tot felul de idei care n-au niciun fel de bază. Eu am ascultat acest documentar, la vremea aceea nici nu cred că m-am gândit să-l salvez, aș da orice să-l mai găsesc în ziua de astăzi. Arăta foarte clar... Oricum, nu intrăm în domeniul dezbaterii științifice, nu, pentru că nu este cazul nostru. Nu, dar noi oamenii suntem capabili ca să găsim răspuns la întrebări. Acum, varianta asta, creațiunea, așa cum e prezentată în Geneza, ne pune față în față cu mai multe posibilități. Spre exemplu, energia, ca fiind baza apariției materiei. Oh, și sunetul e o formă de energie. Deci, și atunci, metodele prin care Dumnezeu a creat nu ne sunt descoperite. Și nici însă el nu e niciodată limitat de... Absolut. De cunoștințele noastre. Factorii care noi am folosit să decidem cum am rezolvat noi problema aceasta. Mulțumesc. Deci este cert că dincolo de materie există un Dumnezeu supramaterial, extramaterial, care își impune existența și care creează existența. Bun, am ajuns, cred eu, să trebuiască să vorbim despre omenire și apoi despre bine, rău și apariția fracturii, cum spunea Laurențiu mai devreme. Nu. Cred că într-o oarecare măsură căutările noastre n-au fost neapărat sistematice și am atins puncte din diferite secțiuni ale studiului. În privința omenirii, la ce anume vă gândiți când discutăm despre omenire? Putem vorbi despre binecuvântare. Este abordat capitolul acesta în studiu. Dar gândul care îmi persistă mie este faptul că, vezi, la început avem de-a face cu indivizi. Însă Dumnezeu nu rămâne în preocuparea sa la nivelul indivizilor, ci Dumnezeu îi binecuvintează individul și spune creșteți, înmulțiți-vă și Dumnezeu are în vedere o populație. Are în vedere o civilizație. Are în vedere produsul sumei indivizilor care sunt la oaltă. Dumnezeu ar fi dorit ca acești oameni care stau împreună să producă lucruri frumoase, să producă neprihănire, să producă o civilizație și o cultură a neprihănirii. Primele forme de civilizație, regretabil, sunt Babelul. Nu știm prea multe despre lumea antediluviană, nu ni se spune. Dar o formă de civilizație postdiluviană este Babelul, care este o formă de civilizație revoltată.
E un fel de înviere a spiritului de dinainte de potop, despre care ne se spune că toate gândurile erau îndreptate în fiecare zi, numai spre rău. Ei, cum ar fi vrut Dumnezeu să fie până la urmă, civilizația, lumea noastră, apare cumva în momentul în care Dumnezeu își alege un popor. Și ar fi vrut ca poporul ăsta să funcționeze ca sare sau ca lumina lumii într-o lume întunecată. Și astfel, cumva, geneza de la bun început creează sau deschide ușa a două istorii sau a două realități în competiție. Cultura, civilizația omului fără Dumnezeu, sub spiritism, dacă vreți, omul progresului, da? Călăuzit de forțe oculte care luptă împotriva lui Dumnezeu, și dincolo, o civilizație a omului care se supune lui Dumnezeu și care dă posibilitate lumii noastre să fie martoră luminii și a sării, așa cum zice Noul Testament. Interesant este că Dumnezeu a încercat lucrul ăsta de două ori. Odată până la potop și apoi a încercat din nou, cum s-ar spune, aras, tot ceea ce trebuia să fie șters și a pornit cu 8 oameni buni sau cei mai buni dintre cei care înainte de potop existaseră. Și asta ne arată care este caracterul și urmările caracterului răului. A putut să murdărească o creațiune perfectă și din nou a putut să reînvie și să crească și să dospească în generația postdeluviană, în așa fel încât la o perioadă foarte scurtă de timp reacția lor este una de proporții monstruoase. Să ne facem noi, o cetatea noastră, și dacă Dumnezeu ăla al lui Adam și Eva și al lui Noe s-o mai gândi să ne mai radă odată cu apa, noi să fim pregătiți. O răsculare egală cu răscularea pe care a pornit-o Adam, generația lui Adam și Eva, adică nu e aici, Cain, copilul lor, primul născut, primul ucigaș. Comentariul biblic, volumul 1, ne duce față în față cu o idee foarte puțin acceptată, dar puternic exprimată în scrierile noastre, care spune așa: Dumnezeu l-a creat pe om pentru slava sa, pentru ca după încercare și după probă, familia omenească să poată deveni una cu familia cerească. Deci, planul căderii și înstrăinării nu există. Inițial, nu exista. Cum înțelegeți dumneavoastră familia omenească să poată deveni una cu familia cerească? Ce se întâmplase? Războiul din ceruri avusese loc. O treime din îngeri fuseseră aruncați afară. Și era o lipsă în inima lui Dumnezeu. Era o lipsă și mare în inima lui Dumnezeu, dar și în univers. În numărul ființelor existente din univers. Erau lipsuri mari. Da? Și o suferință și lipsă și... Și acum, continuă mai departe. Planul lui Dumnezeu a fost acela de a repopula cerul care avea lipsurile despre care vorbim, să repopuleze cerul cu oameni. Cum văd, sau ce anume, ce gânduri vă deschide această afirmație? În primul rând, mă gândesc că Dumnezeu nu face nimic la întâmplare. Omul este în căutare după sens, după scop în viață și cel mai adesea nu îl găsește. Sau ceea ce crede că este scopul și sensul vieții se dovedește a fi doar o amăgire. Dumnezeu însă inițial a avut ceva bine stabilit
în minte pentru om. Și dacă omul ar fi cooperat cu planul lui Dumnezeu, viitorul sau trecutul omenirii ar fi arătat cu totul altfel. Deci, aș putea să cred că dacă omul ar fi trecut cu bine testul și n-ar fi luat din pomul cunoștinței binelui și răului, care ar fi fost istoria lui mai departe? În primul și în primul rând, pomul n-ar fi stat, pomul cunoștinței binelui și răului n-ar fi stat acolo pentru veșnicie. Ok, ar fi fost, ok. Iar în al doilea rând, noi nu putem să ne închipuim cum ar putea să fie, cum ar fi putut să fie viața noastră. Nu, dar în legătură decât, cu ceea ce decât am spus. Dacă, exact, decât dacă ne orientăm spre informațiile pe care le avem privitoare la îngeri și la alte civilizații. Deci omul n-ar fi trebuit să rămână limitat la planeta Pământ. Absolut deloc. Planul lui Dumnezeu era ca planeta Pământ să fie un moment de început. Un leagăn. De unde Dumnezeu să repopuleze cerul cu oameni. Sunt convins că Dumnezeu nu are la tronul lui numai îngeri, ci are reprezentanți, așa cum are reprezentanți ai noștri, ai planetei astea căzute, are reprezentanți și de pe alte planete, pentru alte civilizații, ființe raționale care ascultă și, cum să zic eu, respectă pe Dumnezeu și ei sunt nu doar niște prezențe acolo. Ei sunt de asemenea martori. Pentru noi garantează faptul că Dumnezeu nu ne-a supus pe noi, cum să zic eu, la un test nenecesar. Sau nedrept. Sau nedrept. Și cum alții poate au trecut prin testul ăsta și noi am fi putut să trecem, iar acum, după 6.000 de ani de zile, putem să avem șansa să ajungem înapoi la locul de unde noi cumva, să mă exprim așa, am sărit din tren, am pierdut trenul și acum venim înapoi. Deci, tu vrei să spui că Dumnezeu încă are planul să repopuleze Universul cu cei mântuiți? Da. Mulțumesc. Acum, să nu înțeleagă nimeni greșit. Când spun să repopuleze Universul, asta nu înseamnă că Universul a rămas gol. Nu. Apocalips 12 cu 4 spune că balaurul trăgea cu coada după el a treia parte din stelele cerului, textul respectiv, conducându-ne la ideea că o treime din îngerii lui Dumnezeu l-a urmat pe balaur. Dar două treimi din îngerii lui Dumnezeu au rămas fideli lui Dumnezeu. Deci majoritatea este sfântă, minoritatea este păcătoasă. Ca urmare, noi suntem chemați să ne raportăm sau să ne lipim de majoritatea care este sfântă. Covârșitoare. Și care ne așteaptă să venim acasă pentru a reîntregi rândurile care au... Catastrofa care s-a întâmplat, da, și... Care s-au subțiat. Exact. Toate pierderile. Un plan. Haideți să mergem mai departe să vedem cum e testul. Deci dacă am fi trecut testul, aici am fi ajuns, am fi avut Universul în fața noastră. Puteam să beneficiem de tot Universul. Ce s-a întâmplat la test? Cred că Laurențiu a fost foarte perspicace spunând că o serie mică de greșeli s-au adăugat una la cealaltă. Adam lăsând-o pe Eva singură, Eva intrând în vorbă cu șarpele și tratând în termenii lui, coborându-se la nivelul adevărului amestecat cu falsitate și argumentând de pe această poziție. Și toate acestea au un efect, se amplifică. Fiecare pas care urmează amplifică ruptura dinainte și ajungem la această catastrofală explozie care schimbă soarta lumii. O să vă întreb, de ce a pus Dumnezeu pomul cunoștinței binelui și răului acolo? Nu putea să nu-l pună? Fiți atenți, citesc. Am văzut doi pomi. Unul arătând foarte asemănător cu pomul vieții, în cetate. Fructele ambilor pomi arătau grozav, dar dintr-unul nu se putea mânca. Deci, pomul cunoștinței binelui și răului semăna foarte mult ca și fructe și ca
exterior cu pomul vieții. Ce se întâmplă? De ce Dumnezeu? A vrut Dumnezeu să apară răul? L-a provocat Dumnezeu? La momentul ăla răul era deja apărut. Excelent, mersi. La momentul ăla, noi avem așa pretenția uneori că înțelegem, dar, sau eu am pretenția că înțeleg, dar noi trebuie să nu uităm că nu înțelegem consecințele și ansamblul istoriei în felul în care cu adevărat s-a întâmplat. Dar noi înțelegem că un diavol disperat deja lansase o provocare și acum, la momentul ăsta, distrugerea lui ar fi creat bazele unei răscoale generale? Bazele, nu zic că s-ar fi și întâmplat. Dar posibil să legitimizeze o răscoală generală. Sau o mișcare de rezistență, care tot timpul să vină cu... Uite, cu dintele împotrivă și să mă interesează lucrul ăsta. Aș vrea să realizez diferența între căderea lui Lucifer și căderea lui Adam. Interesant, Lucifer n-a trebuit să mănânce dintr-un pom al cunoștinței binelui și răului ca să cadă. Adam a trebuit să mănânce din pomul cunoștinței binelui și răului. Pentru că vedeți diferența? Da, Lucifer era originatorul. Adam era cel care era tentat. El trebuia să aleagă. El era pus în fața... El nu avea a treia poziție de ales. Bun, fii atent. Deci ce înțeleg eu din ceea ce spui tu este că Satan s-a chinuit să creeze răul, pe când Adam stă în fața răului care deja exista și el doar trebuie să aleagă între unul și celălalt. Dar Lucifer a lucrat mult de tot ca să apară rău. Frate, nu știu în ce măsură s-a chinuit Lucifer, pentru că s-a complăcut într-o situație, a hrănit gândurile acestea negative, invidia față de Iisus Hristos, față de excluderea din acel comitet select, și starea aceasta a fost un fel de love-hate relationship. Sufăr, dar îmi place. Da, când am zis s-a chinuit, eu mă refeream la faptul că a lucrat mult la treaba asta. A trebuit să lucreze mult ca dintr-o lume perfectă să inventeze răul. Pentru că n-avea niciun motiv. Este ca și cum te-ai supăra pe Dumnezeu că a făcut soarele pătrat. Iertați-mă, rotund și nu l-a făcut pătrat. Doamne, de ce nu l-ai făcut pătrat? Păi de ce să-l fac pătrat? Păi uite, așa vreau eu. Ca să creezi răul și să nu-l creezi într-o manieră absurdă, în așa fel încât să fie împărtășit și de alții și să poți trage cu tine a treia parte din îngeri, Satan a trebuit să dezvolte o strategie în care răul să poată să fie sau să apară ca fiind de dorit sau necesar. Că exact acest lucru a făcut în fața pomului cunoștinței binului și răului. Zice, pomul a părut că era de dorit. Și vă va fi de folos să mâncați. Da. Deci ăsta a fost strategia lui Satan în tot universul acesta. Adică a făcut din rău, care în mod normal trebuia să fie repulsiv, adică să fie îndepărtat, a făcut din el să pară ca fiind de dorit și de plăcut, ca să deschidă cuiva mintea. Eu nu cred că pomul cunoștinței binelui și răului este invenția lui Dumnezeu. Zi mai departe. Poate că afirmația asta creează probleme. În sensul că place, Dumnezeu, Dumnezeu a făcut un pom. Dar Dumnezeu a fost, m-aș exprima greșit, dar zic, el a fost forțat să dea, cum să spun, nu forțat, el a trebuit să dea, omului, așa? Două opțiuni. Dacă Dumnezeu n-ar fi avut ceea ce spui scandalul... Tu este faptul că Dumnezeu a făcut o reflecție a realității războiului din cer. Exact. La momentul acesta, Dumnezeu deja luptase cu diavolul și, într-un anumit fel, populația cerului fusese convinsă cumva... Mai mult sau mai puțin, el e bun și el e rău. La vremea respectivă, diavolul era diavol, deci Lucifer devenise diavol și treimea de îngeri era împreună cu el. Era împreună cu el și deci războiul era clar. Și căutau un loc. Da, da, da. Așa. La momentul ăsta, Dumnezeu a făcut un pom, însă esența pomului, binelui și răului, vine din provocarea și din
catastrofa, din tortura universului pe care Satan a din cauzat, războiul respectiv. Din războiul respectiv. Că de aia Satan trebuia să se manifeste numai la pomul numai acolo era binelui și răului, care era de fapt reprezentantul lui. Asta ne explică, catedra lui. Asta ne explică faptul că Dumnezeu este, își ia responsabilitatea pentru ceea ce face El și pentru ceea ce nu vine de la El, ia toate măsurile ca cei care pot fi afectați să știe despre ce e vorba. Nu acționează de genul, gata, eu am făcut pământul, acum voi vă ocupați, e treaba voastră. Nu. Întâi și întâi limitează diavolului libertatea. El nu putea să meargă și să îl ispitească pe Adam sau pe Eva în altă parte decât la pom, că trebuia să atingi pom. Era limitat în spațiu, în timp. Apoi Dumnezeu vine și le explică. Poate că multe dintre explicații au fost date de către îngeri, nu de către Domnul Iisus, asta nu are nicio măsură, dar de la Dumnezeu vine mesajul. Nu te așeza, nu umbla, nu vorbi, nu atinge, nu? Și la momentul ăsta, când noi înțelegem că Dumnezeu nu numai că a făcut o creație perfectă, ci și că a încercat să limiteze atât cât a putut El, dar pagubele și dezastru făcut de rău, atunci, într-adevăr, înțelegem că Dumnezeu nu este numai un Dumnezeu bun, ci este, aici vine, după părerea mea, ideea de iubire. Că ar fi putut să zică, e treaba ta, dar fiindcă te iubesc, astăzi vin la tine și spun să nu faci asta, ai grijă ce păzești, ce comiți, și mâine voi veni la tine, dacă se întâmplă, și a doua zi a venit la el și a spus, vrăjmășie voi pune între tine și femeie și sămânța ei îți va zdrobi capul. Foarte interesant, am spus la un moment dat că Satan l-a luat pe om în prăbușirea lui. În realitate, observând pe Iisus Hristos, se pare că Iisus Hristos l-a luat pe om împreună cu el. Iisus Hristos a coborât cu omul. A coborât cu omul împreună cu el. Nu l-a lăsat să coboare singur în căderea lui. Exact. Mulțumesc. Finalizăm cu ruperea relației? Sigur. Partea neplăcută a studiului. Dar într-o măsură, după cum Laurențiu sugerează aici, ruperea nu este permanentă. Ruperea este urmată de speranță. E vindecabilă. Speranța refacerii rupturii. Da, haideți să vedem puțin acum în ce constă ruperea, pentru că este important să înțelegem această rupere. Deci, inițial am fost făcuți după chipul lui Dumnezeu, până la urmă chipul lui Dumnezeu arătându-ne legătura, cât de apropiați am fost de Dumnezeu. Iar această rupere ar trebui să ne arate unde ne-am îndepărtat, care sunt elementele care ne-au azvârlit din fața lui Dumnezeu sau din apropierea lui, din prezența lui. Dumnezeu este înveșmântat cu lumină. Și a permis în iubirea lui să îl înveșmânte pe om cu lumină. Primele haine ale celor necăzuți în păcat au fost făcute din lumină. La momentul când când Adam și Eva au păcătuit, lumina a dispărut. Și și-au dat seama că sunt goi și le-a fost rușine. Părerea mea este că Evanghelia începe de aici. Din rușine. Dumnezeu a pus chiar și simțul rușinii, care mai târziu va duce la pocăință. Și apoi Dumnezeu a venit și a dat la o parte frunzele alea de smochin, a omorât un animal, a adus jertfă un animal pentru păcatele lor și cu hainele alea i-a îmbrăcat. Eu zic că la momentul ăla, într-un fel simbolic, Dumnezeu deja a prezentat planul de mântuire de la cădere până la reîntoarcerea lor în univers, reprimirea lor în univers complet. În miniatură. În miniatură, absolut, și în timp și în spațiu. Un animal, sânge, haine, alte haine făcute de mine. Noi toți avem frunzele noastre de smochin.
Tragedia noastră este că facem exact ce a făcut omul din parabola fiului, nunții fiului împăratului. Nu s-a schimbat de haine, n-a luat haina dată de împărat și credem mulți dintre noi, spre surprinderea noastră la sfârșit, că noi vom putea să argumentăm cu Dumnezeu și o să ne lase și cu frunza noastră de smochin. Mai există o parabolă din lumea profană. Împăratul n-are haine. Trăim din nou, ne amăgim cu ideea că suntem meșteri la amăgiri. Da? Da, exact. Am învățat de la cel mai bun profesor. Care s-a amăgit atât de mult încât la momentul când a realizat că a greșit complet și că nu mai are șansă, a început să-i atragă și pe ceilalți. O treime. Și ca să termin, noi toți avem frunzele noastre și unii dintre noi vor face marea greșeală să ajungă acolo cu frunza, crezând că aia e suficientă. Va trebui însă să... crezând că vor argumenta așa cum ar fi argumentat și acel invitat, dar Iisus spune că omul acela a muțit. Niciun fel de dezbatere, nimica. Mă rog la Dumnezeu să nu ajungem să ignorăm tot planul și să ne prezentăm cu frunza noastră acolo, pentru că pierdem. Deși studiul nostru nu face referire la Romani 1, eu cred că în momentul ăsta ne e de mare folos Romani 1 de la versetul 20 mai departe. 21, de fapt. Fiindcă măcar că au cunoscut pe Dumnezeu, nu l-au proslăvit ca Dumnezeu, nici nu i-au mulțumit, ci s-au dedat la gândiri deșarte și inima lor fără pricepere s-a întunecat. S-au fălit că sunt înțelepți și au înnebunit. Și au schimbat slava Dumnezeului nemuritor într-o icoană care seamănă cu omul muritor, fără slavă, așa cum ai spus, păsări, dobitoace cu patru picioare, târâtoare, și iată-l pe om cum alunecă în subuman. Ăsta este un istoric al ruperii relației, până când ajunge la minte blestemată, astfel încât omul ajunge sub blestem. Este o introducere foarte frumoasă pentru studiile care vor veni și care se leagă în mod special de ideea legământului. În condițiile acestei căderi funcționează legământul lui Dumnezeu de mântuire pentru noi. Vă mulțumesc. V-aș invita să ne apropiem de încheierea studiului. Dacă au rămas idei importante pe care nu le-am menționat, v-aș ruga să o facem acum. Aș folosi momentul ăsta să spun că tot Dumnezeu este cel care îl caută pe om în răcoarea zilei. Iar el fuge de colo-colo și n-ar fi dat ochii cu Făcătorului, cu Creatorului. Care, de fapt, e singurul răspuns logic la situația. Absolut. Noi nu cred că am fi făcut altceva. Nu există aici niciun fel de senzație că noi suntem superiori. Este reacția umană și consider că a rămas printată sau a rămas înscrisă în omenescul nostru pe care Dumnezeu încearcă să-l curețe, să-l spele. Și planul lui Dumnezeu de mântuire, planul lui de a te trage, de a ne trage înapoi la el, începe cu o căutare. El ne caută. A căutat atunci, a căutat și pe urmă și de atunci până acum și până la sfârșit el va căuta. Și se va duce după fiecare în parte, îi va cere frunza sau ce are omul să se... îi va da haina lui și omul va fi, pe urmă, forțat din nou să aleagă și el. Și el va avea pomul lui. Tu ai folosit cuvântul forțat de mai multe ori. Și în legătură cu Dumnezeu și în legătură cu omul acum. Și cuvântul forțat în limba română mi se pare că nu descrie suficient de bine situația în care este și Dumnezeu și omul. Cred că în limba engleză cuvântul la care te-ai gândit ar fi compelled, care poate să traduce ca obligat sau obligat. Într-un fel, Dumnezeu a fost obligat de ceea ce este Dumnezeu. Forțat. De natura de caracterul lui. Forțat, dar forțat are o altă conotație.
Deci Dumnezeu a fost împins, mișcat, obligat de natura Lui să facă exact noua ceea ce a făcut. Noua normalitate, noua resetare pe care a realizat-o Satan atunci, a creat condiții de obligativitate sau de forțare în care Dumnezeu a trebuit să preia condiții care nu-i sunt specifice și să lucreze în condiții care nu-i sunt specifice. Și de asemenea, omul să, eu știu, să reacționeze în condiții nespecifice lui. Eu pot să zic că Dumnezeu a fost forțat să moară. Păcatul s-a așezat și a luat în sine libertatea și datorită iubirii sale și-a supus dumnezeirea și-a lăsat și-a supus dumnezeirea și a suferit pentru mine, a fost forțat pentru mine, pentru că altfel aș fi fost de singurul care. Iubirea l-a forțat pe Dumnezeu. Da, un concept straniu pe care noi n-ar fi trebuit să-l experimentăm. Interesant lucrul ăsta, nu păcatul l-a forțat pe Dumnezeu, iubirea l-a forțat pe Dumnezeu. Dumnezeu ar fi putut să șteargă tot. Cu păcatul Dumnezeu i-ar fi fost foarte ușor să îl măture, să-l anihileze. Dar iubirea nu-l lasă pe Dumnezeu să procedeze poate cum am proceda noi oamenii. Cred că ar trebui să ne oprim aici. Cu toate astea, pentru cei ce ne urmăresc, mai este un subiect care merită să-l dezbateți și vă rog să-l dezbateți dumneavoastră, nu noi aici. În momentul în care vorbim despre după chipul Creatorului, comentariul vorbește că ceea ce ne-a făcut pe noi după chipul Lui este capacitatea noastră de alegere sau libertatea noastră. Faptul că ni s-a dat libertate, asta este pecetea Creatorului în viața noastră. Și același comentariu se termină cu ideea că astăzi noi trăim într-o lume relativă. Relativismul, o nouă paradigmă a răului, face ca alegerea să nu mai poată să fie făcută. Într-o lume relativă, în care valorile nu mai sunt clare, omul nu mai poate să aleagă. Ca urmare, omul nu mai este liber. Dacă nu este liber, înseamnă că omul este captiv. Dacă omul este captiv, înseamnă că... Este pierdut. Înseamnă că este pierdut. Mulțumesc. Urmările sunt tragice. Să avem grijă unde suntem. Lumea relativă este o capcană tot atât de puternică ca și capcana din grădina Edenului. Cu asta aș dori să închei. Lumea relativă, cred că introduce această paralizie a prea multor opțiuni. Mm-hmm. A faptului că nu mai ai niciuna. Din cauza că sunt prea multe, nu mai ai niciuna. Când discut în termeni absoluți, am alb și negru, bine și rău, cald și rece. Când discut în termeni relativi, am un spectru al acestor lucruri și pot să aleg orice. Relativismul nu mă invită la alege. Relativismul mă invită la accepta, la a fi inclusiv. La compromis sau la satisfacere cu orice. Inclusivismul este poarta prin care, eu știu, spiritismul ne invită să acceptăm răul împreună cu binele, să le înghițim pe amândouă. Pentru că Satan a lansat ideea și a binelui și a răului împreună, marea sinteză, marea resetare demonică din grădina Edenului. Și ca să nu încheiem pe această notă, da, v-aș invita în următoarele câteva momente să oferiți un cuvânt de speranță. Eu zic că să încep eu pentru ca să rămâneți dumneavoastră cu ultimul cuvânt. Nu poate că îl zici tu pe tot. Raportul din Geneza 3 cu 1 la 6, raportul discuției dintre diavol și femeie este foarte relevant pentru situația noastră astăzi. Diavolul și-a permis să sucească cuvintele lui Dumnezeu într-un mod în care și noi astăzi, ca civilizație, ca cultură, ne permitem. Aș vrea să spun doar atâta lucru. Dacă a existat vreun adevăr
mai mare ca asta, nu cred că a existat un adevăr mai mare ca asta, că atunci când îți permiți să nu asculți ceea ce Dumnezeu spune și îți permiți să reinterpretezi, să sucești, să reanalizezi, când îți iei această libertate, vei plăti. Cum a plătit și Adam și Eva. Deci noi astăzi să nu credem că vom avea rezultate mai multe și mai bune dacă facem din Biblie și adevărurile lui Dumnezeu un cum era Play-Doh, un fel de coc, plastilină. Așa, plastilină cu care să ne jucăm și să facem tot ce credem, pentru că adevărul lui Dumnezeu este o linie dreaptă și ni se va întâmpla exact același lucru care s-a întâmplat lui Adam și Eva la momentul când ai rupt linia aia, totul e pierdut. Deci ideea de bază este că ce s-a întâmplat atunci prin nesocotirea adevărului, ni se poate întâmpla și nouă astăzi. Ni se întâmplă și nouă astăzi dacă ne socotim adevărul. Mulțumesc frumos! Două lucruri. Finalul acestei tragedii, pentru atunci, la poarta grădinii Edenului, este: Dumnezeu a chemat pe om și a zis, unde ești? Frumos. Punctul numărul 2, ceea ce a spus Laurențiu mai devreme. Dacă la finalul testului pocăinței mele și a noastre, Dumnezeu ne va găsi cu hainele neprihănirii sale, atunci planul de a ne invita să fim oaspeții Universului Său este încă valabil pentru noi. Dumnezeu vrea să repopuleze cerul cu mântuiții Lui. Amin. Amin. Vă mulțumesc pentru discuția din seara aceasta. Mi-a făcut plăcere să explorăm acest subiect important și interesant. Dorim ca Dumnezeu să binecuvânteze studiul ascultătorilor noștri, El să vă călăuzească și să vă descopere lucrurile minunate ale Scripturii. Până data viitoare, vă dorim toate cele bune. La revedere!